Jurnalul întâlnirii tinerilor ortodoxi din Banatul de Munte, ediția a 3-a, desfășurată la Reșița, în perioada 29 august-1 septembrie 2024, eveniment care a reunit un număr de 500 de tineri din județ, din țară și de peste hotare. Fiind fără îndoială cel mai mare și mai așteptat eveniment dedicat tinerilor ortodoxi în Episcopia Caransebeșului din anul 2024, Ito Banatul de Munte a fost o poveste a cărei rânduri au început a fi scrise încă de la începutul acestui an. Anunțându-se cu mult curaj organizarea celei de-a 3-a ediție a întâlnirii, după ce primele 2 ediții au avut loc în anii 2017 respectiv 2023, primul pas realizat înspre organizarea Ito Banatul de Munte a fost invitarea tinerilor din județ, care aveau să fie înscriși la eveniment prin centrele catehetice și de tineret ale eparhiei, prin unitățile mari de învățământ ale județului, dar și prin Ator Banatul de Munte, organizația reprezentativă de tineret a Episcopiei Caransebeșului. Pe de altă parte, simultan procesului de înscriere a tinerilor din județ la eveniment, au fost trimise invitații de participare către 20 de eparhii din țară și din afara granițelor, în scopul de a invita delegații de tineri să participe la aceste evenimente dedicat comuniunii, prieteniei și tinereții în Hristos, în inima Banatului de Munte. Aproximativ 300 de tineri din 44 de comunități rurale și urbane de pe cuprinsul Episcopiei Caransebeșului și 200 de tineri din 19 eparhii ale Patriarhiei Române au răspuns cu bucurie, curiozitate și deschidere invitației noastre. Asumându-ne cu îndrăzneală gândul organizării unui mic Ito cu invitații la nivel național, cele 19 delegații de tineri au fost oaspeții de seamă ai Banatului de Munte, după cum urmează: Arhiepiscopia Timișoarei, Arhiepiscopia Aradului, Arhiepiscopia Iașilor, Arhiepiscopia Suceavei și Rădăuților, Episcopia Hușilor, Arhiepiscopia Romanului și Bacăului prin Ator Onești, Arhiepiscopia Craiovei, Arhiepiscopia Râmnicului, Arhiepiscopia Alba Iuliei prin Asociația Emanuil, Episcopia Severinului și Strehaiei, Episcopia Alexandriei și Teleormanului, Episcopia Slatinii și Romanaților, Episcopia Covasnei și Harghitei, Episcopia Devei și Hunedoarei alături de Atolupeni, Episcopia Maramureșului și Sătmarului, Episcopia Tulcii, Episcopia Basarabiei de Sud și Episcopia Daciei Felix. Având alături sprijinul necontenit al primăriei municipiului Reșița și al rețelei de voluntari de la Ator Banatul de Munte, programul de activități al întâlnirii tinerilor ortodoxi de la Reșița a fost unul cuprinzător și diferit, împletind elemente de rugăciune, comuniune și participare la Sfânta Liturghie, cu cele de socializare, culturale și de divertisment, atât de necesare pentru reușita unor activități desfășurate cu și pentru tinerii zilelor noastre. Astfel, programul Ito Banatul de Munte a început din 29 august, cu sosirea delegațiilor de tineri, dar și cu participarea la rugăciunile de seară și programe de socializare propuse de voluntari. A doua zi, de dimineață, deschiderea evenimentului a fost pusă în evidență de slujba de binecuvântare, oficiată de ierarhul locului, Preasfințitul Părinte Lucian, în prezența Preasfințitului Părinte Veniamin, Episcopul Basarabiei de Sud, ambii ierarhi fiind prezenți la eveniment pe toată durata acestuia. Urmată fiind de salutul delegațiilor, un moment așteptat și iubit al fiecărui Ito, programul a continuat cu desfășurarea unui vânător de comori urbane, în cadrul căreia tinerii au avut ocazia să cunoască orașul, să descopere obiective turistice și istoricul acestuia, interacționând totodată cu localnicii. Tot prima zi a fost înfrumusețată de organizarea procesiunii tinereții, al cărei punct final a fost sala polivalentă a municipiului, unde au avut loc și rugăciunile de seară. Totodată, pentru că prezența în inima Banatului de Munte a atâtor tineri a fost un prilej deosebit de a le arăta tuturor bogăția pe care o avem, prima zi s-a încheiat cu un concert reușit, susținut de 2 trupe locale, fiind vorba despre trupa Ale and Fly, feat. Cristi Jacob Jr. și de trupa Phaser. Cea de-a doua zi a evenimentului ne-a regăsit în sala polivalentă, unde după oficierea rugăciunilor de dimineață, toți tinerii alături de însoțitorilor au participat la conferința pentru tineri, de tip talk show, susținută de Preasfințitul Părinte Veniamin, Episcopul Basarabiei de Sud, și de Părintele Arhimandrit Casian Rușeț, consilier cultural al Episcopiei Caransebeșului, ambii invitați abordând subiecte de actualitate pentru tineri, oferindu-le acestora oportunitatea de a adresa întrebări privitoare la curiozitățile și frământările lor despre trăirea unei vieți duhovnicești astăzi.
În cele ce au urmat, programul a inclus o activitate inedită, intitulată Între tradiție și noutate, care a presupus organizarea unor ateliere meșteșugărești și moderne, unde tinerii au putut experimenta activități precum olăritul, artă textilă, scriere creativă, atelier cu roboți, pictură, teatru, tricotat și croșetat, sculptură în lemn, dansuri populare, geohistory, dar și altele. Unicitatea acestei activități a fost reprezentată de faptul că și-a propus să ofere tuturor participanților experiențe interesante, ingenioase și de învățare, chiar dacă asta însemna uneori simpla interacțiune cu oamenii din jur. La finalul acestui atelier, toți tinerii au urcat treptele până la punctul de belvedere asupra întregului oraș, unde a avut loc tradiționalul și simbolicul foc de tabără. Ultima zi a evenimentului a fost, fără dar și poate, cuprinsă de sensul întregii întâlniri. Participarea tuturor tinerilor la Sfânta Liturghie Arhierească, oficiată în Catedrala Adormirea Maicii Domnului din Reșița, de către Preasfințitul Părinte Lucian, episcopul Caransebeșului, Preasfințitul Părinte Veniamin, episcopul Basarabiei de Sud, alături de un sobor de preoți și diaconi însoțitori ai delegațiilor de tineri la acest eveniment. Ce alt moment ar fi putut încununa frumusețea acestui eveniment dacă nu însăși semnificația parcursului acestui program, care ne arată că la capătul fiecărei povești, al fiecărui capitol, ne așteaptă Hristos, pe toți împreună. Întâlnirea tinerilor ortodoxi din Banatul de Munte, ediția anului 2024, a fost un proiect îndrăzneț, care nu ar fi putut lua formă fără binecuvântarea și implicarea directă a Preasfințitului Părinte Lucian, ierarhul nostru neobosit și apropiat de tineri, fără sprijinul primăriei municipiului Reșița, acolo unde am întâlnit deschidere și susținere față de activitățile noastre, și fără colaboratorii, sponsorii și partenerii acestui eveniment, care au înțeles că ITO Banatul de Munte este un eveniment care unește, întărește, încurajează și păstrează între granițele firescului și acceptării tinerețea, cea cu multe căutări, schimbări și nevoi. Nu în ultimul rând, ITO Banatul de Munte a fost un eveniment al cărei organizări și desfășurări ar fi fost cel puțin lipsite de culoare, dinamism, ingeniozitate și vivacitate, fără implicarea tinerilor liceeni și studenți de la ATOR Banatul de Munte, cei care, încă de la începutul acestui proiect, și-au asumat roluri bine definite în organizarea evenimentului, înțelegând cu responsabilitate amprenta pe care o astfel de ocazie în biserică o poate pune asupra întregului tău parcurs, ca tânăr la început de drum, prin viață. ITO Banatul de Munte a fost despre viață veșnică, cea a cărei pași încep încă de aici. Pentru toate ocaziile prin care am avut șansa de a mărturisi veșnicia și frumusețea trăirii unei vieți în Hristos, suntem profund recunoscători și responsabili, realizând că în aceste momente de reuniune stau șansele noastre de a spulbera tot ce era neclar și greșit influențat în mintea tinerilor despre importanța prezențelor în biserică și a clădi în schimb ceva sigur, frumos, dătător de claritate, sens și direcție spre veșnicie.